te bară, că nu mai bine. Hai tu pe aici. Hai sus. Genunchiul. Ce-ai văzut? Un merg. Dar e viu. Da, mamă, e viu. Să vezi cum se scoate coarnele. Da. Se scoate coarnele. Vezi că te filmează, ta? Acum. Hai și acum urcă. Vino spre mine. Să nu calci pe melc. Să nu-l caci, da. Hai. Că moare. Da. Mergi, te ajut de mâini. Pune mâna tu. Ajută-te de mâini. Așa, ca la parc. Fac mișcare. De aici. Dar e foarte greu. Aici. Adâncă. Uită-te pe unde calci. Nu, mai bine lasă-l în pace.